ne-a oferit-o Părintele Traian. Am o deosebită plăcere și cu o emoție enormă, am fost astăzi pentru prima oară peste hotărârile țării, pentru prima oară într-un oraș așa mare și e bine că credința ne unește și asta nu trebuie să fim indiferenți. Uite unde să se mai adune neamul dacă nu într-un lăcaș sfânt, într-o biserică. Iubiți credincioși, este frumos că aici, înconjurați de Sfinții Neamului din toate zonele locuite de români, putem să auzim astfel de cântece care exprimă sentimente atât de profunde. Sunt sentimentele istoriei, sunt sentimentele pe care locuitorii din spațiul neolitic le vor fi trăite atunci când steaua îi conducea pe magi spre locul nașterii Domnului Hristos. Sunt sentimentele trăite de moșii și strămoșii noștri. Sunt sentimentele copilăriei noastre, sentimente pe care se cuvine să le transmitem din belșug și generațiilor viitoare. Am avut aici și avem un mesager. Mesagerii sunt îngeri. Îngerii portau mesajele lui Dumnezeu către oameni. Dânsul poartă mesajele rădăcinii neamului către noi, ramurile care suntem aruncate peste gardurile țării, ajungând departe în străinătate. Un mesager care ne-a vorbit cântând despre nașterea lui Hristos, un mesaj religios, despre neamul nostru bimilenar din toate regiunile, care și-a păstrat unitatea spirituală chiar și atunci când istoria a creat hotare în jurul său. Ne-a purtat, ne-a adus un mesaj de omenie. Și mesajul l-am auzit acum la sfârșit. Și mulțumim că am încheiat cu acesta. Dacă nu plecăm cu o idee, dacă nu plecăm cu un mesaj, un concept sau o slujbă sau o conferință nu are valoare. Mesajul a fost clar. Bucurați-vă, prieteni, de amici, de prieteni și de frați. Și purtați numele ceva și multă demnitate, numele ce v-a fost dat să-l purtați. Numele acesta e numele de român. Împotriva oricărei publicități a unora dintre noi negative, trebuie să purtăm numele acesta pentru un nume care a intrat în mozaicul Europei. E un nume care aduce valori specifice, e un nume de care se cuvine să ne mândrim și pe care se cuvine să-l păstrăm cu toată demnitatea. Dumnezeu să-l binecuvinteze pe mesagerul nostru de astăzi. Dumnezeu să-l binecuvinteze pe toți și vă așteptăm în ziua de Crăciun cu copilașii pentru șezătoarea în cadrul cărei acesteia vor spune poezii și cântecele îndătinate pe care și moșii și strămoșii noștri le-au spus, pe care să învățăm și pe dânsii pentru ca să le transmită mai departe. Sărbători fericite, un Crăciun cu bucurii și în anul nou cel care vine să vă dea tot ce doriți. Sănătate, numai bine, să fiți mereu fericiți. La mulți ani!